HTI România face parte din grupul GC HTI, lider de piață în Germania în desfacerea de produse destinate lucrărilor de infrastructură, cu o istorie de peste 90 de ani în domeniu. Din 2007, HTI România este distribuitorul dumneavoastră de produse destinate lucrărilor de alimentare cu apă și gaz, canalizare, infrastructură și aplicații industriale. HTI România deține în prezent 4 puncte de lucru, având sediu central la Brașov. Grupul GC HTI, din care face parte și HTI România, deține peste 100 de unități de distribuție, 12.000 de angajați, 1.000 de camioane și peste 900.000 de articole aflate în bazele de date electronice. Compania HTI România a fost înființată la Brașov în anul 2007 și a continuat să se dezvolte în anul 2009 prin deschiderea punctului de lucru Bacău. Iar în anul 2011 prin inaugurarea punctului de lucru Cluj, urmat de deschiderea unui nou punct de lucru la Constanța în anul 2013. În același timp, numărul de angajați al companiei a crescut la 27. Cifra de afaceri a depășit 12 milioane de euro în 2014, iar baza de date a clienților a atins numărul de 700 de companii. În România, HTI este distribuitor de materiale în peste 500 de proiecte, având o bază de date de aproximativ 20.000 de articole. Produsele comercializate de HTI România sunt destinate în principal lucrărilor de alimentare cu apă, sistemelor complete de canalizare, diverse aplicații industriale și lucrări de infrastructură. În ceea ce privește serviciile oferite de HTI România, echipa noastră vă poate oferi informații și soluții tehnice pe toată durata proiectelor, fiind la dispoziția clienților noștri în orice moment pentru cereri de ofertă și comenzi. De asemenea, compania noastră asigură suport tehnic chiar și după punerea în exploatare a proiectului și totodată vă oferim variante optime și viabile de transport. HTI România este o companie care a implementat sistemul de management al calității ISO 9001, iar în anul 2013 compania a obținut premiul 2 decernat de Camera de Comerț și Industrie pentru activități de intermediere în comerțul cu ridicata. HTI România are sediul central la Brașov și deține puncte de lucru cu depozit propriu la Bacău și Cluj și un alt punct de lucru la Constanța. Pentru detalii suplimentare, vă invităm să vizitați site-ul nostru www.hti-romania.ro.